Ca o oare. Dar care schimbă oarecare. Tu cărdeam schimbul, cărdeam schimbul, na? Cărdeam schimbul. Tu mai manga daus? Pasó schimbul? Nu ce ne sută manga daus. Ca Sanciorul. Na, ca Sanciorul mangale. Să juga la și. Na. Dar cărdeam ce se? Dar cărdeam la șete de la daus. Atunci ce ne sută? N-are mamă. Buri, mai ce dăm dumai vedere. Dar care schimburi? Dar care schimburi? Mi dau tot daus. Mi dau tot daus, pasă ce și? Dacă merită mai de, mai de. Ca de sarsanta, oi mai baro, sartă, merită mai de. Ciorul. Ciorul e bine, mă, unele de. Pula, n-ai la șoc. N-ai rom la șoc, o pula. N-am mai de duma. E ca vrea să vede. Ce că vreau să tu mai de? Reveram că vrei porță colea. Chichiri, n-ai vă sarli. Sarsai. Te mai obțină ca așa mule. Hai ca așa pure, te mai obțină. Te mai rode că cara să le plantă ce mai. Bă, ce cura. Bă, simulac. Bă, abia că venea tu velește tărochi. Și din aici aerii noastre. Bă, N-ai. da ce cura. E mai pulani să le... Dezva. Mai la cini, mai. Să faci așa, mă, te. Vezi tu pe Chiro, că tu cinci ani că caleandra. Sai. Lește tărochi. Hai, Caleandra-l bucăt de mână. Dacă sai. Așa, mai stai că e comunilul, tahtai. Așa. O tahtale mă nelocu. Sarcodenai, dile! O, de ce treaba, treaba, o să-l mangă. Biblia Domnului. La ce e carele cu lachi, la ce? Mai stai că e comunilul. Na, bă, o soră pende că pele culachi ol cătani, dar meca na scadea la mangă te mărăt, adică o lângeri pe la de lo delte și o de la naștere până la înălțare pele culachi cana. Biblia. E arhiva, bă, Biblia Domnului pe pământ. Trap când la ce carele cu lachi, ce pralechi. Dă-te încără la lecă, la lecă de pot. La lecă și-au? Sarlac. O tahtai că-i scomonile are. La șoi prala, te dă-o de-l temerau, cu ce-au rocusa. E stilul tahta, că o să se imură tahta. Nu știu, e chiro, e chiar e cana că-i scobular, ca era și... Dar n-a tone cana, le ștetărochi vere, soră tahta. Băi, găl, tu ne pică, tu ne sapă. Dar ce ne-a stai pe nap, ca și stai pe nap, nimic tu cat caman. Bă, dilea, dic tu pe nap cămi, dic. Băi, dar știi că tu mari. Bă, n-am o cameră la ultima. Mari peste, cu leate nivel. Peste sai. Pestele ștetărochi. Care? de congeala înclorate, nu mă mate și terminam tot de Le pulește cu mate, și o lucrare între ele. de ne congeala înclorate. Uite mine, te dihambe, ce dică la masa. Păi bine, tot eu la lecă, doar la tele buleche, am dat să le ștetărochi. Cum tot de-ala le ștetărochi, că doar tu tot de-ala le Bă, așa trebuia. Tu mi-ai penea cum a tejan n-ai la șona? Na, tu mi-ai penea că n-ai la șona? N-ai la șocă de scojul. N-ai la șocă de scojul penea. Asta penea tu mi-ngă me varisu. Gălea veste pralete pe la șu. Gălea veste. Nu doar să cuia regia ca pene pe o mate jac. Bracate, bă, ăsta. Na, bracate, pe o mate jac. Ce contil, pene pe o mate. Când ai dat așa le veste pe apoi vea pene tu că coi mai la șu. Nu, pe le ștetărochi că n-ai dată veste ce dată n-am. O mate jac dica de dic. Gălea veste, din ala și din acălele puru. Le treia noastre. Americanele cu la sărochi, ce are și-o mată, așa, curtea ce ce-a luat. Cimulai, temerele că-o și-au. Cimulai, temerele că-o și-au. Să le treia nu peste o mate jac. Excel,